Bună dimineața! Cursul de astăzi se adresează studenților de la modulul pedagogic la disciplina Fundamentele Pedagogiei și apare drept continuare a cursului anterior, adică face parte din cursul pe care l-am intitulat Procesul de învățământ ca proces de corelare a predării, învățării și evaluării, cum primele două elemente, laturi, momente, așa cum le-am numit, respectiv predarea și învățarea, au fost prezentate în cursul de marța trecută. Astăzi o să ne ocupăm pe parcursul a două ore, deși după pauză, vă invit să rămâneți, și discutăm despre evaluare. E un lucru cert, și anume acela că în domeniul pedagogiei și mai ales în ceea ce privește doctrina pedagogică, evoluția doctrinei pedagogice de-a lungul istoriei științei pedagogiei, evaluarea nu s-a bucurat de un suport teoretic dezvoltat, pentru că ea a fost menținută la un stadiu doar de simplă componentă a procesului de învățământ, cu sarcini, cum vom vedea, limitate, care veneau mai mult în ceea ce privește atribuțiunile profesorului. Astăzi vom vedea ce reprezintă evaluarea și care sunt componentele, cât de extinsă este sfera acestui concept al evaluării. Și aș vrea să urmărim pe parcursul întâlnirii de astăzi următoarele secvențe de conținut. Mai întâi vom discuta la general despre evaluare, spre a putea să înțelegem care este rolul ei și apoi care sunt finalitățile în procesul de învățământ. Apoi vom discuta despre evaluare ca și componentă a procesului de învățământ și vom detalia care sunt funcțiile evaluării spre a putea ca în baza înțelegerii fiecărei funcții să identificăm ce rol terapeutic poate să aibă evaluarea în procesul de învățământ. Și vă reamintesc că nu este doar decât a spune din perspectivă teoretică corectă o abordare secvențială, adică abordez separat predarea, învățarea și evaluarea, ci ele trebuie privite în interacțiunea lor, în așa fel încât să se poată observa ce substrat teoretic, aplicativ, este necesar pentru decizii care să conducă la o creștere a eficienței și eficacității procesului de învățământ ca proces cu finalități prestabilite, cum am amintit și în cursurile anterioare. Și pornim cu aceste considerații de ordin general. Deci această structurare am făcut-o pentru a putea face inteligibil conținutul pe care îl prezentăm aceea și vom puncta câteva dintre aceste elemente esențiale, fără de care nu putem înțelege nici cum a evoluat evaluarea într-un anumit interval de timp, dar în același timp nici nu o putem distinge că, prin funcțiile ei în interiorul procesului de învățământ. Și atât, prima idee pe care o lansăm aici, deși evaluarea este latură inseparabilă de celelalte două laturi ale procesului de învățământ, adică alături de predare și învățare, atât conceptul, cât mai ales procesul de evaluare, au provocat multe discuții în teoria și practica pedagogică. De ce aceste discuții?
pentru un motiv lesne de înțeles atunci când intrăm în resorturile practicii pedagogice. Și anume, elementul de subiectivitate care poate să apară în evaluare, pentru că subiectivitatea vine din particularitățile specifice ale evaluatorului și atunci este necesară o formă științifică de realizare a evaluării, un sistem de metode, de principii, de tehnici de evaluare care puse în aplicare să diminueze gradul de subiectivitate, adică să se desprindă procesul în esența lui de însușirile specifice, de multe ori, am putea să spunem, chiar aleatorii ale celui care realizează evaluarea, adică sunt multe situații și cunoașteți, pentru că toți ați parcurs anumite trepte de învățământ, că de multe ori notele se obțineau și după toanele, cu ghilimele de rigoare, pe care le avea profesor, după dispoziția pe care profesorul avea. Ori acest lucru nu este posibil. În primul curs eu v-am vorbit despre neutralitatea axiologică, e un principiu, principiul care provine din sociologie, susținut și dezvoltat de Max Weber, care vizează o anumită independență pe care o are cercetătorul, în cazul nostru evaluatorul, ca urmare a faptului că trebuie să aplice regulile specifice științei, adică o obiectivitate imanentă științei în ansamblu. Ori pedagogia, am spus din capul locului că este o știință. Acum, aceste discuții care au fost și încă se mențin, trebuie să recunoaștem, pentru că spre regretul nostru trebuie să observăm și trebuie să scoatem în evidență, nu punem între paranteze asemenea procedee, că încă evaluarea e considerată de foarte mulți profesori ca un proces cu mare autonomie pentru el. Adică magister dixit, în sensul acesta că el realizează măsurarea și tot el realizează așa cum consideră notarea. De ce aceste discuții mai departe? Pentru că e foarte importantă evaluarea. Pe două elemente am stabilit aici. Rezultatele evaluate stabilesc ierarhii, clasificări, selecții, rute profesionale și așa mai departe. Adică dacă am o clasă și realizez evaluarea, acolo se produc ierarhiile și de multe ori acestea rămân oarecum, se perpetuează de-a lungul timpului. Se formează concepția profesorului, învățătorului despre un elev că este foarte bun, așa se menține și devine mai indulgent cu el în situația în care standardele nu sunt atinse întotdeauna, să spunem. Apoi, selecțiile. Selecțiile nu vizează altceva decât evaluarea prin examene. Să ne imaginăm ce înseamnă o selecție riguroasă în condiție în care pe 20 de locuri candidează 200 sau 400 de persoane. Și atunci selecția se face în funcție de și rutele profesionale. Adică e clar că evaluarea certifică anumite studii și atunci se formează, se pregătesc pe diverse domenii. Și în funcție de aceste ierarhii și selecții stabilesc statusuri și roluri pentru individ. Adică statusul, ce poziție individuală ocupă într-un grup, într-o comunitate și așa mai departe. De pildă, statusul individual pentru un absolvent de facultate tehnică va fi aceea de specialist în domeniul respectiv, inginer pe construcții de mașini, electronică, electrotehnică, IT și așa mai departe. Sau profesor de biologie, de limba română și așa mai departe. Roluri pentru individ, pentru că ocupă și diverse funcții de multe ori și acestea trebuie făcute tot în funcție de a un set de criterii. De aceea tot insistă promovare pe criterii de competență. Păi n-ai cum să o faci decât printr-o evaluare.
Iar dacă realizez o evaluare subiectivă, este clar că rolurile nu sunt meritorii de multe ori pentru diverse persoane care le ocupă. În al doilea rând, semnificația și evaluarea reprezintă momente esențiale ale lanțului didactic, adică ale acestui șir de activități, precum zalele unui lanț, de aceea am folosit acest termen, întrucât fiind premeditată, adică evaluarea nu vine întâmplător, ci are, până la urmă, un tip de proiecție, se face o realizare a unui sistem de item prin care se realizează evaluare și vizând atingerea unor scopuri, adică pentru ce se face evaluarea, pentru a promova clasa, pentru a obține o certificare a unui program de studii, pentru a clasa, ierarhiza și așa mai departe, programe de studii sau chiar instituțiile, școlile și așa mai departe, acțiunea didactică revendică procese de măsurare a rezultatelor. Așadar, aici justificăm de ce e necesară această măsurare a activităților care se produc prin rezultatele lor, că altfel n-ai cum. Poate fi o activitate care la prima vedere apare impecabilă, iar în momentul în care mergi și faci feedback-ul, urmărești rezultatul, vei constata că lucrurile nu sunt cele pe care ți le-ai dorit, adică prin raportare la scopurile respective. În al treilea rând, la nivelul mediului școlar și universitar, evoluția evaluării din perspectivă istorică acum a condus atât la perfecționarea criteriilor în baza cărora se înfăptuiește aprecierea, adică s-a mers tot mai mult pe elaborarea unor criterii. Unele au devenit chiar foarte sofisticate. Nu este bine, ele trebuie să fie edificatoare, criteriile, nu neapărat sofisticate. Așa, cât și la lărgirea domeniului supusă evaluării. Deci, pe de o parte, evoluția presupune o multiplicare și o perfecționare a criteriilor în baza care îți face măsurarea, aprecierea. Pe de altă parte, au intrat în domeniul aprecierii și alte activități. Adică nu doar activitatea profesorului prin care notează elevii sau studenții. Și aici sunt câteva momente pe care le urmăriți. Paradigma magistrocentrismului. Adică magistrul, profesorul este în centru, care reduce aprecierea doar la acțiunea de evaluare a elevilor, studenților, conturându-se două direcții aici de-a lungul timpului și veți vedea că ea vizează o anumită perioadă în doctrina pedagogică. Prima orientare este cea care le dă centrarea evaluării pe surprinderea însușirilor psihice a elevilor de vârstă școlară. De ce acest lucru? Spre a putea măsura capacitățile psihice ale acestor copii și spre a-i putea repartiza, deci atât, clasificări apare aici, repartiza în funcție de nivelul dezvoltării structurilor psihice pe diferite forme, clase, cicluri de învățământ și așa mai departe. Aici fac o precizare, la noi această formă și-a cam pierdut din, să zicem, manifestare, din actualitate. Nu este bine că și-a pierdut. Ea se realizează doar pentru acei copii care sunt depistați cu anumite deficiențe, cu întârzieri de dezvoltare psihică. În schimb, dacă ne raportăm la asta alte sisteme și am făcut o prezentare amplă asupra sistemului de învățământ japonez, în Japonia, pentru a lua copiii, a-i primi în școală, se susține o evaluare foarte serioasă, nu numai din punct de vedere psihologic, ci și din punct de vedere atitudinal, în așa fel încât copiii vor fi repartizați pe clase, pe diverse niveluri, în așa fel încât fiecare să poată să realizeze un anumit progres școlar.
Această orientare, cum observați, este corespunzătoare perioadei de la sfârșitul secolului al XIX și începutul secolului al XX-lea. Apoi, orientarea centrală a evaluării pe rezultatele școlare. Deci dacă prima orientare era centrată pe capacitățile psihice, aici mergem pe rezultatele școlare, adică mai mult am spune nu pe o evaluare inițială, ci pe o evaluare la un anumit moment după ce se parcurg unele faze ale procesului, în strânsă legătură cu proliferarea examenelor și a diferite forme de examinări, cu funcții predominant selective. Asta s-a dezvoltat mult în prima jumătate a secolului trecut, la secolul al XX-lea. Și acum, deci în această perioadă, s-a cristalizat o știință psihopedagogică nouă, docimologia, care, tradus așa în funcție de scop, știința examenelor. Și aici un pas după ce se realizează știința examenelor, deci se realizează până la urmă un suport științific pentru desfășurarea examenului, pentru programarea examenului, pentru planificarea conținuturilor din care se realizează examinările, elaborarea criteriilor de notare și așa mai departe, se constituie ceva peste docimologie, și anume teoria și metodologia evaluării. Aceasta este dezvoltată ca urmare a extinderii cercetărilor docimologiei asupra problematicii de ansamblu a educației instituției. Deci nu rămâne doar la verificarea cunoștințelor până la urmă, ci se extinde evaluarea pe toate palierele, să zicem, care corespund sau au incidență în instrucție și educație. Și cercetările se concentrează pe aprecierea relației profesori-elevi sau profesor-elevi. Deci aici este, până la urmă, esența teoriei și metodologiei evaluării. Se ia în discuție această relație, se fac aprecieri prin prisma rezultatelor asupra relației profesorilor. Și orientările evaluării în baza teoriei și metodologiei evaluării sunt cele trei categorii. Orientarea psihologică, accent pe evaluarea însușirilor psihologice, așa cum, iată, se preia din acele mecanisme care presupuneau o evaluare centrată pe aceste însușiri, orientarea pedagogică, accentul pe evaluarea rezultatelor școlare asociate cu alți factori ce conduc la succesul sau insuccesul școlar, de pildă, asociate cu mediul școlar, cu mediul social, cu nivelul de sărăcie sau nivelul de dezvoltare a condiției umane, cu factorul demografic și alți factori cu incidență în ceea ce privește desfășurarea în condiții bune a procesului de învățământ. De pildă, dacă constați un abandon școlar și este un abandon școlar, a spune, în creștere în România în ultimii ani, atunci lucrurile dau indicii asupra și asupra procesului de învățământ, dar și asupra altor factori cu care, până la urmă, educația nu are decât interferențe. Dar acolo nu mai poți să cauzi cauzele în interiorul sistemului de educație, ci ele trebuie căutate în interiorul grupurilor sociale, anturajelor, mă rog, și alte elemente. Și orientarea managerială, accent pe evaluarea conducerii activității instructiv-educative la diferite niveluri ale sistemului și procesului de învățământ. Adică fie că realizezi o evaluare managerială asupra conducerii întregii școli sau instituții, sau cobor la o evaluare a conducerii clasei. Modul în care profesorul care coordonează realizează acest management la clasă. Și mai departe,
modul în care fiecare profesor își manageriază disciplina lui de învățământ. Și de aici și celelalte elemente care se desprind. Obiectul de studiu, acum, al teoriei și metodologiei evaluării, normal nu poate fi altceva, îl dăm în mare evaluarea, adică, o să explic mai cum este cu aceste săgeți, mai întâi, acțiunea de verificare a rezultatelor obținute la nivelul activităților de educație, instruire, având ca funcție esențială reglarea sau autoreglarea acestora, acțiune care se bazează pe operații de măsurare, apreciere, decizie. Deci, iată, ca și elemente specifice care identifică evaluarea, avem, pe de o parte, aspectul de a verifica la anumite intervale, dar în același timp, verificarea nu se face întâmplător, ci iată, prin cele trei operații, măsurare, apreciere, decizie, vom explica elemente respective pe parcurs, și de aici, din obiectul de studiu de evaluare, conceptul, ce presupune acest concept astăzi în ca obiect al teoriei și metodologiei evaluării, presupune că în existența sferei sale de cuprindere, evaluarea vizează întreaga activitate de instruire și educație. Deci, atenție, nu numai ce au învățat elevii, întreaga activitate de instruire și educație, proiectată, organizată și realizată la nivelul sistemului și procesului de învățământ. Adică și la nivel micro, la nivel de unitate de învățământ de școală, dar și la nivel macro, adică evaluarea educației ca subdomeniu al sistemului social, de pildă. Și aici, din perspectiva teoriei și metodologiei evaluării, se desprind două tipuri esențiale de evaluare. De sistem și de proces. Evaluarea de sistem are ca scop măsurarea gradului de realizare a finalităților macrostructurale, dând indicii asupra contribuției învățământ la dezvoltarea socială. Deci, atenție, atunci când vorbim de evaluare de sistem, e clar, ne referim la eficiența și eficacitatea sistemului de învățământ, sistemului național de învățământ, punându-ne întrebarea cât și cu ce contribuie sistemul național de învățământ la dezvoltarea socială în ansamblu. Cât produce schimbare, în ce măsură se menține doar la nivelul de a rememora experiențe sociale anterioare desuiete și cât provoacă schimbări, așa cum e necesar să fie provocate, prin ceea ce reprezintă procesul de învățământ în esență, deci anticiparea schimbărilor și implementarea acestor schimbări la nivelul a ceea ce numim în general cultură. Evaluarea de proces, acum, are ca scop măsurarea gradului de realizare a finalităților, atenție, același lucru, numai că sunt microstructurale, respectiv a obiectivelor generale, specifice și concrete, în funcție de care se organizează și orientează procesul de învățământ. Așadar, evaluarea de proces are ca element de referință procesul de învățământ. De aici vine și denumirea. Adică în ce măsură toate tipurile de obiective, fie că ele sunt generale, raportate, cum spuneam, la idealul educațional. Și ele, bineînțeles, circumscrise scopului general al învățământului și cum aceste obiective se traduc în forme de obiectivare a finalităților educației. Și atunci, la nivel microstructural, este clar că e vorba doar de un segment aceea și microstructurile vin pe diverse niveluri, fie că iau evaluarea procesului de învățământ pentru învățământul primar, a procesului de învățământ terțiar non-universitar, de pildă, sau a procesului de învățământ
în ansamblu, la nivel național. Atenție, nu a sistemului, a vorbit de sistem, iau toate tipurile de instituții, relații dintre ele, inclusiv interferențe între comunitate și școală. În ambele ipostaze, fie că este de sistem, fie că este evaluare de proces, evaluarea este abordată ca factor de politică educațională. Deci, iată, nu rămâne doar ca o acțiune în sine, o acțiune inertă, care nu produce. Nu, este un factor de politică, ea fundamentează, trebuie să fundamenteze politicile educaționale. Și iată, ea e în corelație cu sistemul național de învățământ, adică cu structura lui, cu infrastructura școlară, cu organizarea, cu fluxurile școlare, modul în care se produc, la ce intervale aceste fluxuri, câte intrări sunt, câți au finalizat și așa mai departe, cu managementul, cu finanțarea învățământului, cu efectele socioeconomice și culturale, adică impactul asupra mediului social, cum spuneam atunci când am definit evaluare de sistem. Apoi este în corelație cu celălalt factor foarte important, curriculumul școlar. Și aici am forma restrânsă, pentru că aici este observabilă, cu planul de învățământ, adică este foarte clar că dacă rezultatele sunt foarte bune, poți să dezvolți planul de învățământ. Dacă rezultatele sunt nesatisfăcătoare la nivel peste medie, este clar că înseamnă că e prea încărcat planul de învățământ. Sunt date discuții cu planul de învățământ și așa mai departe, cu programele școlare, cu ghidurile metodice, pachete de instruire, softuri educaționale și așa mai departe, deși în funcție de aceste elemente se ține sau se elaborează politicile educaționale. Cu procesele de instruire, adică se apreciază, se măsoară modurile de instruire, tipurile de relații, relații între profesori, elevi, relații între elevi, relații în interiorul mediului școlar, relațiile dintre școală și comunitate. Pe urmă, metodele utilizate și vreau să vă spun că în cursul de pedagogie, ca fundamente pedagogice pe care le realizăm la acest nivel, se dau liniile, am spune, esențiale generale. Metodicile de specialitate vor detalia pentru fiecare dintre profesiile de dascăl, ele sunt cele care vin cu amănunte respective. Se va mai face, depinde modul de evaluare, dar modul de evaluare la clasă, să zicem, pentru învățământul primar, inclusiv cum se pun note, nu intră în obiectul nostru de analiză, adică cum se pun în așa mod încât să existe o apreciere obiectivă din punctul de vedere. Mijloacele de învățământ, strategiile didactice și așa mai departe. Adică se observă dacă eu utilizez un anumit interval de timp și după aceea realizez o evaluare să vezi există sau nu există un progres, cum o vedea chiar astăzi, referință la această evaluare de progres. Și un alt factor foarte important, personalul didactic, adică nivelul de pregătire științifică, psihopedagogică și metodică. Am spus, un profesor, un cadru didactic nu poate fi apreciat numai prin nivelul de cunoaștere, care este strict necesar. Este poate, el este fundamental, dar poate să fie un foarte bun teoretician, dar să fie un comunicator mai slab sau ideile nu sunt bine sistematizate sau metodele nu sunt bine. Adică de aceea și o pregătire psihopedagogică, adică o cunoaștere a proceselor psihice, a rolului pe care acestea l-au în dezvoltarea personalității și așa mai departe, și metodică, adică alegerea celor mai potrivite căi pentru transmiterea cunoașterii. Acum noi suntem constrânși la căi, pentru că e vorba de mijloace pe care avem voie să le utilizăm în această perioadă. Mai departe se verifică eficiența și eficacitatea activităților prestate,
aprecierea de care se bucură comunitatea, în comunitatea școlară sau universitară, prestigiul de în comunitate, în social și mai departe. Deci când evaluez dascălul, nu am în vedere doar ce spune el la ore, până la urmă, ci le evaluez și din această perspectivă. Adică, dom'le, e profesor universitar, de exemplu, face el corp comun cu comunitatea științifică din domeniu, lucrările lui sunt apreciate, face parte din diverse organisme profesionale, poate chiar membru a unei academii și așa mai departe. Deci, evaluarea nu se reduce doar la aspectele ce o caracterizează ca o componentă a procesului didactic, adică evaluarea randamentului școlar. De ea ne ocupăm în partea a doua a cursului. Din capul locului, în la nivelul evaluării se disting și am zis modalitatea târzie, adică astăzi, după formula în care m-am format mai întâi și consacrat a Babeșului, Babeș-Boiului. Noi nu utilizăm termenul de postmodernism sau postmodernitate, ci modernitate. De ce? Pentru că noi apreciem că post înseamnă încheierea unei etape. Ori aici este o continuitate, modernitatea târzie, lumea actuală, mai multe niveluri ale evaluării în învățământ. Și atât, evaluarea globală a educației în raport cu celelalte activități ale existenței sociale. Adică, evaluarea educației în raport cu economia, în raport cu politica, în raport cu administrația, în raport cu justiția, etc., etc. În mod sigur e înțeles. Adică, fiind un subdomeniu al existenței sociale, vieții sociale, educația trebuie și a evaluat. De aceea, vorbesc de evaluarea globală a educației când văd care e contribuția ei la dezvoltarea unei societăți. Evaluarea instituțiilor de învățământ, cobor un pic, adică la structuri deja, în acord cu anumite standarde de calitate în vederea autorizării acreditării, atunci când se vede prin lege acest lucru, și asta este oriunde lume. În momentul în care se înființează o unitate de învățământ sau o instituție, când zicem unități de învățământ, am mai precizat acest lucru, ne referim la sistemul preuniversitar. Când zicem instituții de învățământ, așa sunt ele definite prin lege. Ne referim la universități, la institutele de învățământ superior, politehnici și așa mai departe, acestea, spre a fi înființate, trec printr-un proces, să spune, destul de dificil, care vizează raportarea niște standarde. Și atunci este vorba de această evaluare în vederea mai întâi autorizării și după o anumită perioadă de timp, când funcționează, se mai face o evaluare și se obține acreditarea. Se obține sau nu se obține. Evaluarea programului de studii prin aportarea la standarde de calitate în scopul dobândirii autorizării și organizării. Același lucru, numai că acum cobor pe program. De pildă, dacă vreau să evaluez, să înființez program de drept, el trece mai întâi printr-o perioadă de autorizare, care va fi pe parcursul a trei promoții consecutive și apoi intră în procesul de acreditare pentru a avea, să zicem, statutul definitiv, cum s-am spune. Acum, nu trebuie înțeles situația că dacă un program este autorizat, trebuie să slam. Nu, este perioada de timp strict necesară prin lege spre a putea să fie realizat. Evaluarea personalului didactic, a calității managerului și a decidenților în raport cu standardele ocupaționale. Aici vedeți, e altceva, standardele ocupaționale, adică se elaborează standarde pe profesii și atunci, în funcție de asta, se realizează evaluarea și a personalului didactic și a celor care ocupă funcții de conducere, cum zicem noi, dar și de îndrumare și control, așa cum sunt cele din învățământul preuniversitar. Evaluarea curriculumului cu toate componentele lui, am amintit elementele sale, dar să știți că în evaluarea curriculumului trebuie ținut cont și de elementele care mai întâi care pun în plan didactic ceea ce numim conținutul științific, adică transpoziția didactică
în ce mod este realizată și cât de corectă este ea, și apoi care sunt noutățile din curriculum, adică în ce măsură curriculum ține pasul cu evoluția vremii, să folosesc acest termen. Evaluarea calității învățământului e un proces mai amplu, mă rog, nu intru în amănunte, nu-mi place cum este înțeleasă calitatea de către, inclusiv de către mulți evaluatori, chiar de institutele acreditate pentru asta, pentru că o văd fragmentat. Ori calitatea rezultă din toate activitățile pe care le desfășurăm, vorbesc doar de calitatea actului didactic, de pildă. Și, nu în ultimul rând, dar evaluarea elevilor studenților ca beneficiar educației, dar am pus-o în această ordine și pentru alt motiv, pentru a înțelege ca viitori profesori că rolul vostru nu este doar acela de a pune note. Este necesară, se realizează, dar iată câte componente are evaluarea până ajunge la acest nivel. Astea sunt lucrurile pe care le-am prezentat la nivel general. Acum, sigur că trebuie să coborâm în așa mod încât să acoperim integral titlul cursului nostru, adică să arătăm că evaluarea este o componentă sau latură a procesului de învățământ. Și aici, pe două elemente, și apoi vă voi indica o aplicație, pe două elemente ne orientăm. Mai întâi să insistăm un pic pe concept. Și din punctul de vedere al conceptului, spre a putea să depindem, dacă vor fi mai multe definiții, vi le prezint așa în mare, vom vedea care sunt elementele comune pentru aceste definiții, după care vom elabora o definiție care să acoperă ceea ce ne interesează pe noi pentru evaluare. Și am indicat aici o premisă. Componenta procesului de învățământ, evaluarea reprezintă o activitate complexă de apreciere a modului comun de lucru. Am scris cu roșu să înțeleagă și studenții și elevii, dar și profesorii, al profesorilor și elevilor lor, în efortul de realizare obiectivelor didactice proiectate la un nivel de performanță cât mai ridicat. Adică e un scop comun. Atenție, scopul învățării nu se rezumă doar la acțiunile puse în practică ale elevilor și studenților, ci vizează, cum spuneam data trecută, și activitatea profesorului. Nici la predare, sigur, acolo este predominant rolul profesorului, dar asta nu înseamnă că studenții elevii stau inerți în bănci și receptează. Introduc, să zicem, în memorie. Nu, ei trebuie să fie motivați să coparticipe la ceea ce discută. Și asta trebuie să avem mereu în vedere, coparticiparea la redescoperire, la descoperirea informației didactic pentru prima dată, dar zi redescoperire pentru celălalt element, și anume pentru că vorbesc despre o anumită etapă și în această redescoperire niciodată, ziceam data trecută, nu vom descoperi la clasă de ceea ce au descoperit savanții. Și acum câteva definiții, două, trei definiții înainte de a ajunge la definiția pe care o formulăm. Conceptul are mai multe accepțiuni, cum spuneam deja, evaluarea fiind definită ca proces de măsurare și apreciere a valorii rezultatelor sistemului de învățământ, dar neapărat de măsurare și apreciere. Și accentul acum cade pe valoarea rezultatelor, adică nu orice fel, cât de bine sunt fundamentate aceste rezultate, cât corespund ele năzuințelor și elevilor, studenților, dar să știți că și năzuințele profesorului sau a unei componente a acestuia, deci o componentă, fac doar evaluarea predării, de exemplu, sau evaluarea învățării, a eficienței resurselor, acum cât de, să zicem, costisitor este procesul și raportat la rezultate.
asta înseamnă eficiența resurselor, a condițiilor și strategiilor utilizate prin compararea rezultatelor cu obiectivele propuse în vederea lor unor decizii de îmbunătățire și rentabilizare. Deci, măsurarea, aprecierea, se realizează prin comparare, compararea rezultatelor, adică raportarea acestora la obiective care sunt prestabilite și mai departe nu se încheie procesul, ci acum rezultatul evaluării se va pune în mișcare, va contribui la decizii care să rentabilizeze procesul. Deci acest element trebuie avut în vedere. Pentru că degeaba, să zicem, se evaluează prin lucrare de control o clasă la matematică. Se pun notele, eventual despre ai greșit asta, ai greșit asta și te-ai oprit aici. Nu. Pentru profesor, dacă notele nu sunt cele corespunzătoare, nu cele care ar acoperi obiectivele propuse pentru promovare, atunci el trebuie să schimbe strategia. Trebuie să găsească alte metode care să acceseze mai bine procesul. Altă formă de a o defini, proces de obținere a informațiilor, deci acum e vorba de date despre obținerea informațiilor, asupra elevului, profesorului sau programului educativ și de valorificare acum acestor informații în vederea elaborării unor aprecieri care la rândul lor vor fi utilizate pentru adoptarea unor decizii. Observăm tot pe decizie. Numai că acum se strâng informații, de multe ori se realizează acea evaluare frontală și atunci ai anumite informații. Din profesorul despre elevi, dar se poate realiza evaluare, să zicem, externă, printr-o inspecție școlară și care strânge aceste date și în baza respectivă se umblă la politice educaționale, cum să spun. Adică deciziile trebuie întotdeauna luate spre a ameliora, spre a diminua deficitul de cunoaște deficitul, să zicem, de finalități. Și aici am introdus o notă. De ce? Iată, informație conferă baza pentru formularea aprecierilor. Ele sunt legate. Deci, cum fac aprecierea? Fiind bine informat, că altfel fac o apreciere aleatorie. Aprecierile acum sunt estimări, nu sunt foarte riguroase, idei riguroase, estimări ale situației prezente sau prognoze privind rezultatele viitoare. Adică, pe de o parte, fac aprecierea ceea ce este, asupra ceea ce este la un moment dat, și apoi, cam cum apreciez, estimez ce va fi mai departe. Și acum, deciziile, la rândul ăsta, sunt opțiuni pentru anumite modalități de acțiune. Decizia de multe ori se transpune într-o normă și norma devine acțională. În așa fel încât se reorientează de multe ori procesul. O altă definiție, proces complex de comparare a rezultatelor activității instructive educative cu obiective prestabilite. Odată, aici am evaluarea calității. Iată, compararea rezultatelor cu obiectivele. Apoi, cu resursele utilizate. Și avem evaluarea eficienței. Și atenție că se face confuzie între eficiență și eficacitate cu rezultatele anterioare. Evaluarea progresului. Care sunt notele comune ale acestor definiții? Deci, pom. Le-am prezentat, spre a vedea că, deși apar nuanțări, totuși să vedem care sunt note comune, că de aceea într-o definiție trebuie să exprime conținutul conceptului, întotdeauna definiția trebuie să aibă
elementele acestea comune spre a putea elabora o definiție univocă. Nu trei comune ce pot fi desprinse. Evaluarea este un proces de complexitate ridicată, proces se desfășoară în timp, conținând mai multe etape. Deci am și proiectare, elaborarea itemului și așa mai departe, și apoi măsurare și așa mai departe. Este un proces bipolar. Conținând subiectul evaluator, adică profesorul sau o agenție specializată, dacă evaluezi instituții, programe, persoane ce ocupă funcții de conducere, îndrumare și control, pot să facă evaluarea unei ore prin inspecția la clasă. Comunitatea, e cel și comunitatea realizează evaluarea procesului, pentru că vrea să constate dacă e diferență în ceea ce dorește de la absolventul de școală și ceea ce este în realitate absolventul de școală. Și al doilea pol, să zicem, subiectul sau domeniul evaluat, care e elevul, studentul, dar nu numai, procesul de predare, învățare, instituția școlară, programul de studiu și așa mai departe. În al treilea rând, nu se rezumă la notarea elevilor sau studenților, care e necesară, dar necesită o precizie ridicată și obiectivitate în aprecierea performanțelor școlare prin note, ci vizează domenii și probleme mult mai complexe. De exemplu, evaluarea consecințelor sociale ale reformei curriculare, evaluarea mediului școlar, evaluarea resurselor de predare-învățare și altele. Implică un șir de activități prealabile, dar și o serie de operațiuni precum măsurarea, comparația, aprecierea, ierarhizarea, exprimate ca urmare a rezultatelor în termenii judecăților de valoare. Deci ne oprim aici, continuăm după o pauză de 10 minute. Prezentam acele elemente constante în definiții și insistând pe aceste operațiuni de măsurare, comparație, apreciere, realizare, spuneam că se emit judecăți de valoare privitoare la procesele sau elementele evaluate. Tot printr-o judecată de valoare, să știți, se acordă calificativele, prin judecăți de valoare se stabilesc ierarhiile, prin judecăți de valoare, să știți că se obțin notele la examene, notele la orele de curs pe evaluarea aceasta realizată, să zicem, un sistem de permanență în sistemul preuniversitar. O altă constantă, evaluarea nu este un proces în sine, adică fără finalitate. Deși, din păcate, trebuie să spunem că de multe ori se menține într-o, eu știu, formă desuietă, să spune, care, în opinia mea, slăbește inclusiv statutul evaluatorului, dacă el se limitează doar la a fi foarte exigent cu cei evaluați și mai puțin exigent cu sine, cu ceea ce face. Evaluarea nu are doar o funcție indicativ-constatativă, adică mă situez sau se situează elevul X la nivelul notei 8, se situează programul de studiu la nivelul unui calificativ bine sau cu nivel încredere, sau este o școală slabă și cu aceasta închei. Nu, pentru că dacă rămân doar la acest nivel, nu are niciun fel de scop evaluarea. Ar rămâne, până la urmă, o operațiune a noastră, o operațiune neinteresantă și care doar dă verdicte. Nu acest lucru trebuie avut în vedere. Adică, iată, nu este doar un proces din care se desprind indicatori de stare, privind, de pildă, ca indicatori de stare. Nivelul de organizare și funcționare a sistemului de învățământ, nivelul abandonului școlar, nivelul insuccesului școlar, care este cu totul altceva,
nivelul părăsirii timpurii a unui program de studiu și așa mai departe. Dacă se realizează o asemenea acum și din păcate observ că și decidenții administrativi sau chiar politici se cam limitează la a scoate în evidență ca și tare ale procesului în sine, al procesului de învățământ, dar aici trebuie să intervină ameliorarea. Pentru că cel puțin pentru mine este un lucru total necorespunzător acela că avem în mediul rural încă un abandon școlar care este doar cu vreo 5-6% mai redus decât era abandonul școlar din perioada lui Carol al II-lea, de pildă, în România. Ceea ce este total nesatisfăcător, pentru că au trecut ani și ani. Ba mai mult, a fost o perioadă în care obligativitatea frecventării școlii a fost la un nivel mai ridicat, abia acum. A fost o eroare, de pildă, renunțarea la învățământul obligatoriu de 10 clase și devenirea la cel de 8 clase, imediat după 1989 și așa mai departe. Rezultate obținute, deci atât, nu doar obținem niște indicatori de stare, ci rezultate obținute în funcție de relevanța lor pot fundamenta deciziile de optimizare. Asta trebuie să facă. Adică am informațiile, dar ele nu rămân undeva închise într-un safe, ci acele informații sunt aplicate pentru a putea fundamenta deciziile de optimizare a procesul, adică de creșterea randamentului lui în ansamblu. Este un proces specializat, deci o altă constantă, realizat de persoane și agenții acreditate prin utilizarea unor metode științifice și prin respectarea unor cerințe psihopedagogice, psihosociale și manageriale menite a ridica gradul de obiectivitate a procesului. Deci nu se face de către oricine. Sigur că mulți ne dăm cu părerea. Dar asta este altă problemă. Adică despre școală, ca și despre politică, ca și despre fotbal, despre educație în ansamblu, se vorbesc emițând diverse judecăți oameni de toate categoriile. Dar o evaluare corespunzătoare trebuie să fie o evaluare obiectivă, care să utilizeze metode științifice, criterii riguroase și comparații edificatoare pentru a vedea care este evoluția. Fiind în esența sa un proces de măsurare, comparare și apreciere, evaluarea are ca substrat ontic, adică existențial, până la urmă, substratul care îi dă ființare. Ăsta este elementul, relația evaluator-evaluat, revendicând, cum spuneam, obiectivitate, dar și probitate profesională și exigență egal distribuită prin raportarea la standarde, criterii, indicatori, indici general acceptați și universal recunoscuți. Atenție la acest aspect! Acest aspect vine și acoperă un mare deficit în obiectivitate la evaluările realizate în unități de învățământ considerate de către mulți slabe. Pentru că un lucru e cert și lucru putea fi reglementat cum? Luând în calcul ultima parte a acestei însușiri. Raportare la standarde, criterii, indicatori și indici general recunoscuți și cu exigență egal distribuită. Pentru că altfel, nota de la Școala Vladimir, nota 8, nu acoperă în cunoștințe și abilități și în, eu știu, alte capacități intelectuale, afective, volitive și așa mai departe, nota de la Constantin Săvoiu, de pildă. Adică 8-ul de aceea e mult mai exigent dat, asta decât dincolo. Dar
certificatul de absolvire are aceeași valoare. Și atunci sunt aceste elemente care pot regla. Sigur că aici mai e vorba și de voință. Eu voi zice aici o voință didactică. Și implică de fiecare dată termen de comparare. Și ca să compari ceva, este clar că nu poți să compari ceea ce nu are nimic în comun. Și trebuie să găsești elementele comune și apoi elementele care diferențiază. Și câteva exemple aici. Obiective planificate. Se compară, bineînțeles, toate cu rezultatele. Aici am evaluarea calității. Dacă compar rezultate cu resursele utilizate, am evaluarea eficienței. Mai departe, rezultatele anterioare am evaluare, adică am rezultatele de azi cu cele pe care le-am avut acum o lună și jumătate. Aici am evaluarea progresului. Sau rezultatele de la sfârșitul clasei a 5-a cu rezultatele la sfârșitul clasei a 6-a. Dacă mă compar cu finalitățile proiectate, am evaluarea eficacității. Deci atâta diferența între eficacitate și eficiență. Mulți, chiar pedagogi, folosesc doar termenul de eficiență a procesului de învățământ. Păi nu vorbim numai de cheltuială financiară aici, ci vorbim de raportare la finalități. Dacă am ținte la sumate, am evaluarea managementului și așa mai departe. Și acum dăm o definiție completă pe care o să o uzităm. Iată, evaluarea, ca latura procesului de învățământ, pe aceasta o definesc, este un proces complex, așa am spus că e o constantă complexitatea, concretizat într-o serie de operații de măsurare, comparare, apreciere și realizare, iată cele patru elemente le am întotdeauna în vedere, măsurare, comparare, apreciere, realizare, a unor activități sau persoane sau domenii, că am dat exemple de rigoare, prin utilizarea unor metode științifice și raportarea la standarde consacrate, în vederea obținerii unor informații relevante privitoare la randamentul școlar sau instituțional, care se fundamentează strategiile de optimizare a evaluatului. Iată, deci, această definiție. Mai întâi îmi dă o raportare la genul proxim. Anume, latura procesului de învățământ. Apoi îmi dă notele specifice. Și mai întâi o luăm în sensul de proces, care presupune cele patru componente, măsurare, comparare, apreciere, realizare, ce anume măsor, compar și așa mai departe, activități sau persoane sau domenii, cum o fac? Numai prin utilizarea unor metode științifice, care metode presupun raportarea la standarde consacrate, și standarde, ziceam, au și ele criterii, au indici bine elaborat, riguroși, concreți, până la urmă, îmi dă scopul, și anume, obținerea unor informații relevante privitoare la randamentul școlar sau instituțional, dar îmi dă acum și ieșirea din procesul în sine, respectiv să fundamenteze strategiile de optimizare a evaluatului, adică a domeniului, a profesorului, a elevului, a studentului, a instituției, a sistemului de învățământ și așa mai departe. Aceasta este o definiție care este considerată și vreau să spun că este acreditată deja în lumea științifică, ne aparține, dar de aceea ne și asumăm. Și acum, funcțiile evaluării. Sigur că aceste funcții, în diversitatea lor, vor avea sau vor fi atribuite evaluării ca proces sau ca evaluări de proces sau de sistem,
dar vor fi atribuite în deoseb evaluării ca latură a procesului de învățământ. Ce vizează el? Vizează rolul al cui, e clar, al evaluării. Vizează obiectivele, vizează sarcinile sau atribuțiile și destinațiile evaluării. Aceste elemente pe care le vizează sunt obținute prin raportare la seturi de criterii. Deci revin și spun, nu într-un mod aleatoriu. Am văzut în activitatea mea, a spune mii, fără să exagerez, mii de ore de curs. Și de multe ori am văzut că evaluarea rămânea la ceea ce denumesc evaluarea în sine. Pune acolo niște note, nici măcar nu justifică, măcar spui, nu ai 8, ai 7, pentru că n-ai realizat sarcina cu tare și cu tare. Sau nu poți să iei 5, pentru că nu cunoști principalele elemente, acesta, acesta, așa mai, mai ales când este o evaluare prin examinare orală. La scris nu mai vorbim, că acolo sunt bareme de corectare și așa mai departe. Această raportare, iată, la criterii de natură psihopedagogică, adică am în vedere și particularitățile psihologice, dar și, să zicem, coordonatele personalității individului, sociologice, e normal că trebuie să am în vedere apartenența celui evaluat la un grup, la o comunitate și mai departe, docimologice, știința examenelor, așadar nu întâmplător nici aici, ci totul se realizează științific argumentat. Aceste funcții se concretizează în efectele evaluării în trei planuri. Plan individual, planul școlar și sociocultural. Iată că evaluarea nu e o simplă notă aruncată în carnetul elevului sau studentului, pentru că efectele evaluării sunt resimțite nu numai de către respectiva persoană evaluată, ci sunt resimțite la nivelul mediului școlar și a cadrului școlar la un moment dat și la nivelul socioscolar. De ce? Pentru că scopul evaluării nu stă doar în obținerea anumitor informații, cum spuneam, date, ci este un scop multiplu, orientat spre perfecționarea și creșterea randamentului acțiunilor întreprinse în procesul educațional. Așadar, nu întâmplător de multe ori când eu spun că pentru majoritatea elevilor nota lor este și nota proprie sau conține o mare parte din activitatea profesorului, vizează tocmai acest aspect. Pentru că nu mă limitez doar să nu, trebuie neapărat luate măsuri pentru îmbunătățire. Ameliorarea este, până la urmă, imperativul categoric ce trebuie să reprezinte o acțiune pe care o realizează evaluatorul. Deci, nu se are în vedere doar stabilirea unei judecăți asupra randamentului școlar. Merge, nu merge, foarte bun, e bun, e slab, sunt unele disfuncții și așa mai departe. Ci instituirea unor acțiuni precise pentru a adapta necontenit strategiile educative, adică evaluarea are rolul ăsta de feedback, observați, la particularitățile situației didactice. Așa cum trebuie să o facem acum, în zilele acestea. Nu mai suntem față în față. Aici e clar că doar în subsidiar operează principiul empatiei, dar în același timp explicațiile trebuie să fie de multe ori mai nuanțate, pentru că nu vedem
nu simțim, mai bine zis, didactic pe cei cărora ne adresăm, ci doar intuim modul de înțeles, de aceea trebuie să le facem inteligibile. La particularitățile elevilor, nu zic aici și studenților, pentru că aici se totuși învățământul superior, unde nivelul este cu totul altul, mai pun aici particularități de vârstă, particularități psihopedagogice, cei care acced învățământul superior, au structurile cognitive bine așezate, bine structurate. Particularităților elevilor, în schimb, vin și de vârstă, dar și particularități individuale, însușirile individuale pe care aceștia au, că acolo colectivele sunt extrem de eterogene. Și condițiile instituționale și economice existente, adică, într-un fel, predarea, învățarea, evaluarea într-o unitate de învățământ cu toate dotările și în alta fac acolo unde nu are decât, sau unde nu au decât tablă, eventual un calculator sau, dar unul singur, sau, eu știu, alte, câteva mijloace de învățământ, ceva planșe pe acolo, ceva documentare și așa mai departe. Procesul de învățământ nu trebuie abordat unilateral, unidimensional și secvențial static, după modelul, iată, predare, învățare, evaluare, săgeata pe o singură, unidimensional. Evaluarea reprezentând punctul final al procesului, ceea ce se cam întâmplă. Aici e marea problemă. Aici e problema necunoașterii de sine a sistemului. Aici este problema necunoașterii substratului care fundamentează deciziile la nivel înalt. Pentru că trebuie să recunoaștem. De multe ori se ascunde adevărul. A fost o perioadă în care se ascundea. Când, cu așa numită eliminarea repetenției și mai departe. Dar, cum să zic, paradoxal, a fost și perioada în care s-a învățat bine carte. Nu generalizez, dar s-a învățat bine carte, la nivelul peste medie. Acest proces trebuie abordat într-o ciclicitate continuă în care cele trei laturi ale sale sunt mereu, vedeți, am și marcat, mereu, intercondiționate. Evaluarea încheind doar temporal un ciclu, dar declanșind un altul. După modelul, iată acum, predare-învățare, dar se intercondiționare, învățare-evaluare se intercondiționează, dar prin intermediul învățării se intercondiționează și cu predarea. De la evaluare, din nou predare, dar e clar că acum trebuie făcută în funcție de ce constat, schimbând anumite strategii, sau dacă merge treaba bine, continuă sub această formă. Învățare, predare, evaluare, deci se intercalează în această formulă. Așadar, diferența observați este ciclicitatea. Și iarăși, diferența este reprezentată de permanența intercondiționării. Aproape și, mai ales în nivelul primar și gimnazial. În fiecare oră de curs trebuie realizată această intercondiționare. Dacă stăm la... Am văzut și fracturi ale... Ăsta-i termenul. Fracturi ale lecției. Se face verificare. Am văzut verificări de 40 de minute și predarea în 10, ceea ce este inadmisibil. Sau chiar în 5. Adică ce se verifice ora următoare, tu 45 de minute când tu predai 5 minute? Aceste fracturi sunt total necorespunzătoare. Încercați varianta de a face concomitent predare-învățare, vă apucați de lecția pe care v-ați proiectat-o, dar pe un proiect didactic de așa natură încât aveți referințele la lecția anterioară, reintegrându-le. Și vedeți că varianta este mult mai bună.
Pentru că îi vedeți și cât s-a mărit. Pentru că la o verificare, în afară la verificare frontală, dacă tu a spus 3 elevi, ceilalți pot să... Ba, mai mult, se surprind, elevii învață mecanisme. Știu că profesorul ia doar pe ultimul de pe pagină sau pe primul de pe pagină și ai o mare masă de necunoscuți acolo, măcar pentru anumite ore. Și aici aveți o notă, pornind de la evaluare, se poate determina de fiecare dată în ce măsură se pot introduce transformări în situație educațională, încât aceasta, situația educațională, să devină o realitate adecvată obiectivelor, dar mereu mai complexe ale școlii. Școala nu mai este aceeași. Școala și-a schimbat și ia obiectivele, pentru că societatea și-a schimbat diverse obiective. Și cum o vedeam diverse conferințe pe care sper să le împreună cu prietenii de la televiziunea cu care mă transmitem acest curs, să le punem în mișcare de săptămâna viitoare, vom vedea ce se întâmplă și cu lumea, și cu România, și cu universitățile, și cu școlile în perioada care urmează. Și acum, clasificarea ale funcțiilor evaluării. De altfel, ultima problemă din curs, dar aș vrea să le sistematizez, pentru că sunt foarte multe încercări de clasificări. Există mai multe, iată, însă în toate acestea apar drept constante funcțiile. Deci, astea le găsim cam pe la toate. De control, de reglare, ameliorare, optimizare, de predicție, prognosticare și orientare, de clasificare și selecție, de certificare, diagnostică, educativă, normal, dar și social. Astea sunt, apar, numai puțin, apar cam în toate aceste clasificări. Însă, noi nu o să mergem să numărăm aici 20-30 de clasificări, ci vom merge cu acelea și vă voi propune o formulă care sintetizează în final și care, iar la fel, ne aparține pentru a înțelege cât mai bine ce este cu evaluare. Și aici avem, de aici mergem pe sistematizare în aceste tablouri, funcții ale evaluării, sistematizare prin punere în corelație cu funcțiile autoevaluării elevului. Deci o primă sistematizare sub această formă. Funcții specifice dimensiunii normative autoevaluării și evaluării didactice. Deci specifice funcții normative. Iată care. Și avem cele trei coloane, funcția specifică, conotații în plan autoevaluativ, adică ce înseamnă pentru cel evaluat, și conotații în plan evaluativ. Deci aici, în dreapta, în plan evaluativ. Constatativă, prima funcție. Modalitate de surprindere a nivelului de pregătire atins și de raportare a acestuia atât la experiențe proprii cât și la cele ale profesorului. Deci asta e funcția constatativă. Dar în planul acesta al evaluării didactice, indicator de bază a gradului de optimizare și eficiență cu privire atât la depășirea procesului de predare cât și la derularea celui de învățare. A doua, deci am avut constatativă, funcția diagnostică pentru cele care se autoevaluează. Radiografierea capacităților și performanțelor în autoevaluare. Surprinderea înclinațiilor spre subevaluare, sunt copii care atunci când își acordă, să zicem, note mai mici, dar și alții care au, aceasta depinde a se supraestima, supraevaluare. Și eliminarea discrepanțelor constatate. Asta este rolul pentru funcția diagnostică. În planul de valori didactice, evidențiere și interpretarea lacunelor existente în planul pregătirii elevilor și a cauzelor acestora. Funcția prognostică pentru planul autoevaluativ, reconsiderarea stilului propriu de muncă și a modului de dozare a efortului de învățare. În planul evaluării didactice, acum, identificarea modalităților de structurare a strategiilor didactice în vederea optimizării lor. Se cade direct profesorului în sarcină.
Acum, funcții specifice, dimensiuni formative, deci am avut normative și formative. Autoevaluări și evaluări didactice. La fel, aici s-a stricat o eroare, în rubrica prima vei funcția specifică, în a doua conotați în plan autoevaluativ, în a treia conotați în planul evaluativ didactic. Motivațional. Deci, atât, din punct de vedere normativ, am o funcție motivațională. Efectul motivațional este mediat de personalitatea elevului și de relația funcțională dintre autoevaluare și evaluare. Cât de bine funcționează treaba asta. Cât de bine am eliminat discrepanțele între supra-dimensionare sau sub-dimensionarea făcută de către elevul sau student. Conotația acum în plan didactic, sancțiune sau recompensă acordată elevilor în funcție de apropierea acestor de criteriile de evaluare. Dacă se apropie, recompensă. Dacă nu se apropie, e o sancțiune. Prin ce? Prin not. Decizională, iată, funcție decizională, deci platul acesta normativ are o funcție decizională. Reper pentru aprecierea de sine și pentru relaționarea socială în cadrul grupului de apartenență. Acolo apare elemente acestea de recunoaștere, care e mai bun, formă întrecerea și așa mai departe, competiția. Suport pentru plasarea adecvată în erarhia clasei sau în raport cu standardele docimologice. Deci pe categorii. Informațională, în plan autoevaluativ. Elementul central pentru medierea predicțiilor prin evoluția școlară ulterioară. Să știe și el unde se duce. Merge la liceu, merge la școală profesională, merge la universitate, merge la opoziceală, se angajează direct, asta este. Iar pentru, în planul didactic, mijloc de informare a elevilor, părinților și societății cu privire la randamentul școlar realizat. Deci părinții trebuie să știe. Bun. Și acum vă dau o clasificare operațională, o clasificare pe care o realizăm în funcție de un set de criterii, iată, pe trei componente. Aceasta este sinteza pe care o realizăm. Repet, este elaborată de noi în manuale despre care am discutat. Pe prima rubrică, criteriul de raportare. Pe rubrica a doua, funcția pe care o are evaluarea și vom vedea funcții pentru fiecare criteriu, pare grup de funcții pentru fiecare criteriu de raportare și conotația, în ce constă fiecare dintre aceste funcții. Și începem cu primul criteriu de raportare. Raportare la un ansamblu structurat de activități de formare. Deci, de data aceasta, activități de formare. Și aici avem următoarele funcții. 1. Practic 3 avem în acest criteriu. Funcția de control și diagnostic. Vă aduceți aminte că vorbeam acolo că sunt constante care, și acolo, funcția de control, funcția de diagnostic. Iată, funcția de control și diagnostic. În ce constă? Verifică prin identificare achizițiile școlare, zic că trebuie arătate, indicate. Evaluarea având rol de feedback. Deci, îmi permite acea ciclicitate. Controlul, prin natura lui, trebuie să presupună și îndrumare. Normal trebuie să fie îndrumare și control, dar e normal că trebuie să ai niște constatări de la care pornești. Feedback-ul este acest mecanism suport pentru a da utilitate evaluării, pentru a schimba deciziile, pentru a adapta deciziile strategice la mecanismele care se dovedesc a fi eficiente și eficace. A doua funcție, funcția de autoreglare și reglare a procesului de învățământ. Deci venită la nivel macro a procesului de învățământ.
în ce constă, deci care sunt conotațiile, perfecționarea strategiilor de formare a indivizilor prin identificarea și stimularea celor mai accesibile căi de instrucție și educație. Adică cele mai sofisticate. Nu acelea care pun în dificultate nivelul de înțelegere, ci dimpotrivă. Găsirea acelui cod, ca așa spuneam, că este un cod comun pentru profesor și elev sau student. O comunicare care să permită atingerea obiectivelor. De aceea, spunem aceea, e diverse și stimularea celor mai accesibile căi de instrucție și educație. De aceea, metodele nu sunt fixe. Veți avea curs de metodici la didactică specială și anul viitor. Și metodele respective sunt adaptabile la colective de elevi, la infrastructura școlară, la, să zicem, patrimoniul instituțional cu care se lucrează. Și funcția prognostică sau de predicție, care reprezintă prefigurare probabilistică, n-ai cum să o ai exactă, pentru că lucrez cu subiecte, este o medie statistică, asta este, a nivelului și performanță ce pot fi atinsă de elev sau student în etapele următoare. Adică am diagnosticul, dar acum și cam cum aș vrea să arate și cam dacă introduc următoarele modificări în strategia didactică, cam la ce rezultate mă aștept? Asta înseamnă predicție. De anticiparea rezultatelor ca urmare a măsurilor preconizate. Adică anticipez, că de anticipările niciodată nu sunt foarte riguroase, nu sunt exacte, ci presupun un anumit grad de probabilitate. Criteriul 2. Raportare la nivelul unei populații școlare. Clase, școli, absolvența unui ciclu școlar, admiși într-un ciclu școlar superior, etc. Așadar, de data aceasta, am spune că se produce și un fel de externalizare a procesului de evaluare. Și aici următoarele funcții o notăm cu 4, pentru că a continua să avem, să zicem, o imagine de ansamblu a funcției de evaluare. Funcția de orientare a deciziilor de natură pedagogică. În ce stă? Care-i conotația? Identificarea și stabilirea căilor optime de încorporare a cunoștințelor și deprinderilor în vederea progresului continuu în dezvoltarea personalității elevului. Am spus, definiția învățării ne spune totul. Procesul de formare individuală, prin transmitere culturală și integrare socială. E vorba de personalitate și atunci aici sunt elementele care pot contribui la o dezvoltare în progres a persoanei. Pentru că altfel n-ai mai face comparație între un absolvent de clasa 4 și unul de a 11-a. Funcția de informare. Tot așa, prin raportare la nivelul informarea elevilor și a părinților asupra stadiului formării și a progreselor reale și posibile. Să știți că oricât de demonetizate ar părea așa numite ședințe cu părinții, dar sigur că nu numai la ele trebuie să ne limităm, este până la urmă, ele sunt modalități de punere în mișcare acestei funcții de informare. Mai mult, relația părinte-școală este evidentă și strict necesară pentru realizarea acestei funcții de informare. Dar nu doar că dirigintele merge la întâlnirea cu părinții la ședința pe clasă, le citește notele atât la română, atât la matematică, atât la biologie, atât la istorie, etc. Pentru că din ce trebuie să cam știe și ce s-a cam întâmplat
acolo și de ce sunt rezultatele. Asta ce înseamnă? O comunicare, o informare a dirigintelui permanentă prin relațiile lui cu colegii care predau la clasa pe care o coordonează. Avem acele studii, eu spun, edificatoare și fără lipsă de modestie, cam singurile în România, care evidențiază evoluția de-a lungul timpului a legislației învățământului românesc. Și vreau să spun că această funcție de informare se obiectiva mult mai bine în perioada anterioară. Chiar în prima lege, legea din 1864 a lui Cogălnicianu sub patronajul lui Cuza, funcția de informare a mult, mult mai mai pusă în evidență, pentru că și ulterior s-au înființat așa numite conferințe ale clasei. Conferința clasei cuprindea toți profesorii care predau la clasa respectivă, sub îndrumarea dirigintelui, și acolo se hotăra, până la urmă, inclusiv situația la purtare, dar și la învățătură, pentru unele care se recemea eminent la matematică, eminent la parte de științe, fizică, chimie, dar avea ceva probleme, să zicem, la limba franceză sau limba latină sau limba germană. Am luat exemplu că se făceau cam 5 limbi. Atunci, toți profesorii hotărau dacă elevul respectiv care avea ceva probleme la una dintre discipline merită sau nu merită să promoveze. Cunoscând situația, știind care sunt înclinațiile și așa mai departe. Acum e un semn de întrebare, câți dintre profesorii diriginți, dar chiar din profesorii, nu chiar, mai ales din profesorii care predau la o clasă, își cunosc elevii. Sigur, invocă lipsa de timp. Dar timp trebuie să-și facă pentru elevii lor, pentru a face evaluare în cunoștință de cauză. Funcția de clasificare sau de ierarizare și de selecție. Deci, clasificare și selecție. Clasificare presupune întotdeauna ierarizări. Stabilirea unei ierarhii în funcție de rezultate, a unui loc sau unui rang valoric. De pildă, premiul întâi, locul întâi, premiul al cincelea din clasa 5AB și așa mai departe. Asta când vorbesc de elevi. Dacă vorbesc acum despre o școală, deține, să zicem, calitatea de școală cu încredere ridicată în zona municipiului Târgu Jiu, și mai departe. Cel de-al treilea criteriu, raportare la finalitățile educaționale pretinse de societate sau comunitate. Adică, iată, ies din și mai mult, practic, din sistem și externalizez, dar pe o direcție prestabilită, și anume, idealul educațional, adică am în vedere aici nu numai valorile, nu numai ce fel de om dezirabil impune comunitatea. Nu. Am în vedere aici și viziunea comunității asupra educației și asupra finalităților și, bineînțeles, am și în vedere misiunea pe care o au instituțiile de învățământ și educația în ansamblu. Funcția pedagogică sau educativă este prima din acestea, a șaptea în enumerarea, având în vedere toate cele trei criterii. Motivarea, stimularea, orientarea școlară și profesională în conformitate cu potențialul și abilitățile personale, conștientizate și confirmate de parcursul școlar, din perspectiva elevului. Asta. Mai departe, de introspecție și redefinire a demersului metodologic pentru profesor.
de întărire a relației între comunitate și școală prin corelarea cererii pentru educație cu oferta educațională pentru societate. Deci, iată, funcția pedagogică sau educativă nu are în vedere doar cei doi poli direct implicați în educație prin codul comun. Nu numai profesorii și elevii, ci și comunitatea. Adică școala nu este o instituție absolut autonomă, ermetică, închisă într-un turn de fildeș care nu are niciun fel de raport cu comunitatea. Nu. Turnul e deschis. Hai să-l vedem ca un turn, da, care totuși își simbolizează creștere culturală, dar nu nici măcar prin pereți de sticlă, ci în comunicare liberă. Nu întâmplător școlile funcționau în aer liber pentru începuturi. A opta în ordine, a doua pentru acest criteriu raportat la finalități, funcția de certificare sau acreditare. Certificarea rezultatelor la sfârșitul studiilor școlare sau universitare. O dată. Deci o formă. Prin ce? Printr-un act de studiu, printr-o diplomă și așa mai departe, care nu e o hârtie. Nu este o patala amabă, deși unii umblă numai după, ci certifică niște competențe. Dă dreptul la o exercitare a unui profesor. Certificarea socială a mediului școlar, în funcție de prestigiul instituției sau unităților de învățământ, deci două tipuri de certificări, certificarea prin acte de studii și apoi certificarea prin prestigiu. Vă uitați aminte, vorbeam de capitalul educațional, de raza pozitivă și raza negativă de încredere. Asta este tipul de certificare. Funcția social-economică evidențiază eficiența învățământului în plan macro-socio-economic. Așadar, se pune la un moment dat în discuție, pe de o parte, s-a alocat procentul de atâta la sută pentru învățământ, ți-a spus că, deși e lege, nu s-a prea alocat, dar, în opinia mea, fiind lege, ar trebui să existe sancțiuni majore pentru cei care nu alocă, așa cum văd sancțiuni majore care ar trebui aplicate pentru politizarea excesivă a sistemului de învățământ, mai ales preuniversitar, în condiții care se vor specialiști pe asemenea funcții, iar pe funcțiile de conducere, urmă și control, dacă pui doar politruci, fără să aibă abilitate. Sigur că, norm, eu știu, optimul este acesta. Să ai și oameni care să aibă opțiuni, dar să fie foarte bine pregătiți. Și științific, și psihopedagogic, și metodic. Dacă inspectează pe alții, să fie peste cei inspectați, nu invers. Că sunt și situații din asta. Această funcție permite, de altfel, o luare sau, eu știu, o gândire corectă a evaluării. Și cam acestea sunt elementele pe care le-am transmis. Aveți niște aplicații, rezolvarea unor sarcini care sunt stabilite, vă dau paginația, vă și transmite totul și pentru cei interesați vreau să vă spun că alături de lucrările noastre mai avem încă una aparținând lui Horațiu Gorun, se numește Ghidul Evaluator, unde aveți toate metodologiile, toate instrumente specifice pentru evaluare și așa mai departe. Acesta este cursul.